ziua, dragilor! Astăzi aș vrea să vă învăț niște tehnici de miserupism în familie. Aș vrea să te gândești la o rudă de la tine din familie. La o rudă apropiată, chiar prea apropiată, soacra. Pentru că dacă ar putea, s-ar muta direct la voi. Aș vrea să te gândești la ea cât de dragă îți este. Foarte bine! Îți este dragă la fel ca sarea în ochi, ca cuiul în tălpi sau ca diareea când ești departe de casă. Și acum vom începe meditația. Inspir, nu mai pot de dragul de soacră. Expir, nu mai pot de dracu de soacră. Inspir, e șefă la ea acasă. Expir, în iad că e satana. Inspir, reproșuri. Expir, răspunsuri. Inspir, de ce nu știi să calci? Expir, ba da, știu să calc, ne vedem în trafic. Inspir, de ce nu faci mâncare bună? Expir, pentru că deja mă mănânci tu de cur. Inspir, de ce nu speli cămășile pentru a doua zi lui fiul meu? Expir, pentru că e șomer și nu pleacă dimineața nicăieri. Inspir, de ce nu e curățenie la voi acasă? Expir, ca să nu te simți binevenită. Inspir, de ce nu faci un nepoțel? Expir, dar de ce nu faci tu un infarct? Inspir, de ce nu stai acasă și te duci la muncă? Expir, de ce nu te duci tu un p***a mătii? Aș vrea să facem o meditație de integrare în absolut. Pentru că absolut oricând vrea să strice ziua. Aș vrea să te gândești când v-ați înțeles voi două bine. Foarte bine. Niciodată. Absolut niciodată. Ești integrată în absolut. Și acum, la final, aș vrea să faci pace cu ea și să-i transmiți un gând bun. Să știe că îi porți de grijă. Să te uiți în ochii ei și să-i zici: de ce grijania mă ține freș la cap? Puh! Namaste! Ne-am lepădat de soacră. Ne-am lepădat de soacră. Ne-am lepădat de soacră. Foarte bine! Și acum, cu această meditație, v-ați integrat în absolut. Adică vă doare absolut în cur când vă freacă la cap. Namaste! Și vom începe meditația. Când am vorbit. Mai departe. Stai! Stai!